Se întâmplă ceva uriaș în lumea tehnologiei, chiar sub ochii noștri. Practic, tot ce știam despre computing se resetează. Este o transformare fundamentală, masivă, iar motorul din spatele ei este inteligența artificială. Și nu e doar un simplu update, e o regândire completă a modului în care construim și interacționăm cu tehnologia. Și uite, citatul ăsta de la CEO-ul Nvidia, Jensen Huang, spune totul. Ne amintim, nu? Am trecut de la mainframe la PC, apoi la internet cloud mobil, fiecare a fost o schimbare uriașă. Dar ce se întâmplă acum e complet altceva. Sunt două schimbări de platformă care au loc în același timp și care remodelează absolut tot. Și aici devine totul foarte interesant, pentru că schimbarea este la fundație. Gândiți-vă, nu mai programăm software-ul, ci îl antrenăm. Nu mai rulează pe CPU-uri, ci pe GPU-uri. Și nu mai avem aplicații precompilate, ci sisteme generative, care creează lucruri noi, pe loc. Practic, schimbăm însăși natura software-ului. Și asta ne duce la primul punct important. Să fim clari, nu e vorba de o mică modificare. Este o reinventare totală a întregului ecosistem tehnologic, de la cel mai de jos nivel până sus de tot. Și, ca să înțelegem dimensiunea, vorbim de cifre amețitoare. 10 trilioane de dolari. Asta e estimativ valoarea tuturor centrelor de date construite în ultimii 10 ani. Și toate acestea sunt acum modernizate de la zero pentru era inteligenței artificiale. Aici se duc toți banii giganților tech. Bun, deci am vorbit despre scară, acum hai să vedem partea de software, să zicem creierul AI-ului, pentru că aici se întâmplă cu adevărat magia cognitivă. Piesa centrală a acestui nou creier este ceva numit IA agentică. Ce înseamnă asta? Păi, nu mai e un simplu program care execută comenzi. E un sistem care chiar gândește. Îi dai o problemă complet nouă pe care n-a mai văzut-o și ce face? O descompune, gândește logic și găsește o soluție. E un salt uriaș, absolut uriaș. Și procesul în sine o să pară surprinzător de familiar. Deci, agentul AI primește o sarcină, apoi raționează, își face un plan, după aceea folosește unelte, poate caută pe internet, poate accesează alt model AI și la final pune totul cap la cap și vine cu soluția. Sună cunoscut, nu? E exact ce ar face un om. Toată chestia asta duce la un sistem de aplicații incredibil de flexibil. Gândiți-vă, e multimodal, adică înțelege text, voce, imagini, totul deodată. E multimodal, ceea ce înseamnă că știe la ce specialist AI să apeleze pentru fiecare bucățică a problemei. Și, pe deasupra, e multi-cloud și hibrid, deci poate rula oriunde e nevoie de el, fie într-un centru de date, fie pe un dispozitiv mic. Ok, super, avem acest creier digital incredibil de puternic, dar ce se întâmplă când creierul ăsta părăsește ecranul, când primește un corp? Aici lucrurile devin cu adevărat interesante. Ei bine, aici intrăm în era IA fizice, momentul în care AI-ul nu se mai joacă doar cu date digitale, ci începe să interacționeze, să înțeleagă lumea noastră, lumea reală. Și cheia aici e ceva fundamental. AI-ul fizic trebuie să înțeleagă legile fizicii. Gravitația, inerția, frecarea, chestii pe care noi le luăm de bune. Un AI trebuie să le învețe de la zero ca să poată funcționa în lumea reală. E o provocare imensă. Și ca să construiești așa ceva, e nevoie de un trio de computere. Primul, un supercomputer gigant pentru antrenament. Al doilea, un computer mic și eficient, direct pe robot sau în mașină. Și al treilea, piesa de rezistență, un computer de simulare, un fel de geamăn digital al lumii, unde AI-ul poate să învețe, să greșească, să testeze, totul în siguranță. Dar apare o problemă uriașă. De unde iei datele pentru antrenament? E prea lent și scump să le aduni din lumea reală. Soluția, genială de altfel, transformi puterea de calcul în date. Aici intervine Cosmos, un model care creează lumi virtuale, realiste, guvernate de legile fizicii, special pentru a antrena aceste IA-uri. Și care e rezultatul? Primul produs major care folosește asta, Alpamo. Atenție, nu e doar un alt sistem de condus autonom, este o mașină care poate raționa, poate să explice de ce a luat o anumită decizie pe șosea. Și cum a învățat? Combinând ce a văzut la șoferi umani cu miliarde de kilometri parcurși în acea lume virtuală Cosmos. Ok, deci avem creierul, avem și corpul, dar ambele au nevoie de un motor absolut bestial ca să funcționeze. Așa că haideți să ne uităm puțin la hardware-ul care face totul posibil. Nevoia de putere de calcul pur și simplu a explodat. Uitați-vă la cifrele astea. Modelele sunt de 10 ori mai mari în fiecare an. Generăm de 5 ori mai multe date.
Și ca să fie rentabil, costul trebuie să scadă de 10 ori. Legea lui Moore nici nu se compară cu ritmul ăsta nebun. Deci cum faci față unei asemenea cereri? Nu merge doar să faci un chip un pic mai rapid. Răspunsul e o strategie numită coproiectare extremă. Gândiți-vă la o mașină de Formula 1. Nu schimb doar motorul. Schimb totul deodată. Motor, șasiu, aerodinamică, anvelope, totul, ca să lucreze perfect împreună. Exact asta se face acum cu CPU, GPU, rețele și software. Și așa a apărut platforma Vera Rubin. Nu e un singur chip, e o întreagă echipă. 6 chipuri specializate, fiecare o inovație majoră, dar toate proiectate să lucreze mână în mână. Avem un CPU nou, un GPU nou și mai puternic și apoi tot felul de chipuri care le leagă pe toate la viteze de neimaginat până acum. Și aici se vede magia acestei coproiectări. Noul GPU Ray 1 e de 5 ori mai performant decât generația anterioară, Blackwell, dar are doar de 1,6 ori mai mulți tranzistori. Asta înseamnă un salt uriaș de eficiență. Nu e doar forță brută, e inteligență în design. Și ce înseamnă asta în practică? Păi să zicem că e nevoie să fie antrenat un model de top, cu 10 trilioane de parametri. Cu platforma veche, Blackwell, ar fi fost nevoie de 4 unități de calcul. Cu Rubin, e nevoie de una singură, doar un sfert din hardware. Asta face ca AI-ul de generații următoare să fie mult mai la îndemână. Bun, și acum, dacă punem totul cap la cap, creierul ăsta agentic, corpul fizic și motorul ăsta incredibil de puternic, imaginea devine foarte clară. Nu mai e doar despre computere. E o nouă revoluție industrială, la fel de mare ca cea a motorului cu aburi. Și se creează un ciclu complet care se autoalimentează. Gândiți-vă la asta. Un AI ajută la proiectarea unui chip nou. Chipul e testat într-o lume virtuală. Apoi, într-o altă lume virtuală, se simulează o fabrică pentru a construi roboții care vor face chipul. Fabrica reală e construită de roboți. Și cireașa de pe tort, roboții aia folosesc chiar chipurile la proiectarea cărora au ajutat. E un cerc care se autoperfecționează. Deci, concluzia e destul de clară, nu? Când combini software care gândește cu roboți care acționează în lumea reală și cu un hardware exponențial mai puternic, deschizi un capitol complet nou. Începe epoca IA fizice. Și asta ne lasă cu o întrebare la care merită să ne gândim. Până acum, AI-ul a învățat limbajul uman, a învățat datele, dar acum începe să învețe legile fizicii. Pe măsură ce stăpânește și lumea fizică, ce va construi în continuare? Posibilitățile sunt, sincer, de neimaginat.